tu că n-ai spus numele meu. Acum nu știu sigur dacă ai vorbit sau n-ai vorbit de mine. Băi, prostule, m-am jurat pentru tine, ascultă-mă puțin. Rafaelo, fratele meu drag, eu nu m-am ridicat pe scandaluri, eu n-am făcut marketing de ăsta negativ, n-am făcut în viața mea, frate, n-am nevoie de scandalurile astea, eu. Dar nu a fost niciun scandal. Tu te dai la urs și nu se termine așa dacă nu încetezi cu cearta. Unde să venim noi după tine? Unde? La Dubai? Unde ești acum? În Dubai? Unde ești? Nu, sunt în București. Tu unde ești? Că mor tu că ești în București. Hai să ne vedem. Hai! Acum că mi-ai spus despre ce am analizat eu, că n-ai spus numele meu, eu fiind nervos că am primit mesaj, băi, uite cum vorbește el Biju de te. De n-am stat 3 zile, m-am uitat la videoclip în continuu. Hai să ne vedem. Vorbeam cu omul la Pertu direct, îi spuneam acolo direct la prezent. Ok, mă urc în mașină. caravană. Zi-mi unde ești, hai, zi-mi unde ești, că mă urc în mașina acum și plec. Băi, eu mă duc la Priveghi, la Paul Fantezie, la Giurgiu. La Giurgiu? Cât fac de la București la Giurgiu? 40 de minute maxim, dacă mergi pe jos. Și dacă merg pe sus? Zic cât fac până acolo. 40 de minute faci. Ok. Ok. Vreți că-ți las numărul în privat? Lasă-mi numărul, trimitem locația și vin direct acolo. Facem videoclip direct acolo. Ce videoclip să facem? Eu vreau să vii să te bat, mă, nebunule. Azi să ne batem? Să ne batem noi doi? Păi dar cum să mă bați, că tu dacă fugi 2 secunde obosești? Păi și dacă mă arunc pe tine, te strivesc. Dacă te arunci pe mine, jucăm sumo. Hai mă, zic, care e scopul? De ce vrei să ne vedem? Vreau să ne vedem, ha. Hai, ieși de aici, ieși afară. Ha, ești tu afară, ha. Hai mă, că îi scriu numărul ăsta în privat, să vorbesc cu la telefon să văd ce vrea. Și revin și mă țin la curent. Ajung până la Vasile la studio să-l iau, plec cu el spre Giurgiu și intru din mașină din nou, da? Vă pup și vă iubesc. Stați alături de mine, că într-o oră maxim intru din nou. Vă iubesc. Vă iubesc. Eli, Costel Biju s-a certat cu al Rafael și acum vrea să se întâlnească ei doi. Eu am fost... Hă? Da, am și filmat.